Doamna analiză, vă raportez. Da. Agentul ASN Valentin Ricardui PG Prahova, împreună cu primele de urmă REC. Bună, REC! Este câinele care aseară a găsit un pic de dăre. Cu sufletul la gură, așteptăm să vedem ce se întâmplă. Bun, ăsta nici nu vă mai spun. E o instituție în care în fiecare zi se întâmplă lucruri. De fiecare dată trecem din situații pentru noi obișnuite, pentru cei din afară de multe ori inedite, dar am considerat că tocmai pentru că toți am trecut prin momente încărcate de emoție și așteptam să vedem ce se întâmplă cu Raluca, am zis că e bine să cunoaștem doi parteneri buni care au reușit să o găsească foarte repede și poate ne spuneți dumneavoastră ce s-a întâmplat. A fost foarte dificil, mai ales pentru că totul s-a organizat în pădure, foarte mare vegetație, foarte bogată, mlaștini, zone măștinoase, câmpuri, udătură. Când am ajuns la locul unde era copilul nămorit, pur și simplu, era până la grizi în nămol, mai avea un pas să intre în apă. Mi-a durat să știți că am pregătit și eu ceva. Ce? Înțeleg că a primit și de la dumneavoastră un cam și eu zic că acum are un echipament complet pentru că o gardă frumoasă. Pe o parte scrie câine erou și pe o parte scrie instituția pe care REF o reprezintă. Îmi puneți dumneavoastră și pentru că a muncit și azi noapte, noi am luat ceva să se relaxeze acum și cred că o să folosiți dumneavoastră mingea asta și la exercițiile pe care le facem împreună.